corpul ei stau bine pe TikTok. E pe fază, orice trend filmează, nimerește în top. Nu e top model, dar formele iau inimioare foc. Horoscopul îi dictează să danseze doar pe loc. Fata top de pe TikTok, inimi zbor, dispar în gol. Fata top de pe TikTok, inimi zbor, dispar în gol. Fata top de pe TikTok, inimi zbor, dispar în gol. Fata top de pe TikTok, inimi zbor, dispar în gol. Fata 18 plus, tocuri 18 plus. După lege și dosare pot să accept ce mi-a propus. Dar nu o țin minte de la școală spre liceu. Ei era firavă jenantă când prindeam privirea ei. Acum tot mereu în trend, veșnic în recomandări. Presupun că se răzbună, face tot să-mi